Atenție! Emisiune dedicată și persoanelor cu deficiență de auz. Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Camelia Văcaru. Iar eu sunt Marius Constantinescu, urmăriți Jurnalul Cultural. Au trecut 10 ani de când v-am salutat ultima oară așa. Din fericire, așteptarea a luat sfârșit. După o pauză de un deceniu, Jurnalul Cultural revine în casele dumneavoastră, începând cu seara aceasta. Desigur, în haine noi, dar cu aceeași promisiune de a vă aduce în atenție cele mai importante evenimente culturale din România și de peste hotari. În primii 10 ani de existență, Jurnalul Cultural a reflectat mii și mii de evenimente culturale în și mai multe mii de ore de emisiune. Dacă ne gândim de la Festivalul Internațional George Enescu până la Festivalul Internațional de Teatru de la Sibiu sau de la târgurile și saloanele internaționale de carte Bookfest și Gaudeamus la Art Safari, Jurnalul Cultural a fost în permanență acolo unde actualitatea culturală a cerut-o. Iată cum arată doar un mic